a revenit în platou și ca în fiecare vinea nu se schimba programul nostru momentan și mulțumesc foarte mult că ai venit, Mihai, cu această nebunie și ai venit cu niște parteneri de joacă, să zicem așa, ca de obicei. Bine v-am găsit. N-ai făcut încă o dată, aș vrea să zic, de fiecare dată, zic că e o surpriză plăcută, dar asta este o surpriză frumoasă, pentru că e, de câte știu, singura rasă de câini care are ochi albaștri. Poate mai înșel, dar da, este tipica cunoscută pentru asta. Da, astăzi o să vorbim despre husky și o să vă spun câte ceva din ce am văzut eu și ce am putut să învăț de la rasa asta, pentru că practic învățăm de la o rasă la alta și ceva nou și de la un an la altul. Da, că este greu să știi absolut tot despre toate rasele, pentru că sunt foarte diferite. Doar experiența poate să spună, dacă avem câțiva stăpâni aici care au o experiență cu... Da, nu este ușor. S-ar zice că e o rasă dificilă, dar sigur este unul dintre cei mai frumoși câini. Așa că o să și invităm în platou. O să-l invit pe Dani cu primul nostru exemplar. Deci să vedeți câte avem astăzi, să apreciați asta. Deci... Și vin și ceilalți doi. Trebuie să știți că husky, chiar dacă este un câine frumos și mulțumește cam pe toată lumea, iată această rasă cu ochi albaștri, da? Pentru că cred că asta este partea cea mai apreciată din punct de vedere fizic, dar cred că sunt și altele de apreciat. Avem 3 exemplare, 3 masculi, iar iată stau unul lângă celălalt, sunt dresați toți, este adevărat, și avem și 3 culori diferite. Avem pe negru cu alb, pe roșcat, maron cu alb și pe gri cu alb. Așa cum spuneam, sunt toți masculi, toți sunt dresați, sunt cumva cu proprietarii lor, cu excepția celui pe negru, care este cu Dani. Și o să arătăm câte ceva ce poate husky să ne arate aici în platou, bineînțeles. Mergem la pas. Da, într-adevăr, eu trebuie să recunosc că când am auzit că o să vii cu husky, mă așteptam să fiu dresat, pentru că acum ne cunoaștem bine, dar din experiența, pentru că am avut și un pui de husky amestecat cu un ciobanez german și am avut acest fel de câini timp de 13 ani, avea o tendință să nu prea asculta și să încerca să fugă tot timpul, avea nevoie să aibă activitate minim 2-3 ore pe zi, nu era niciodată epuizată. Ei sunt niște câini rebeli. Idee, indiferent, cu atât mai mult dacă avem un metis, da, poate să ia din comportamentul ciobănescului german, dar totuși husky rămâne un câine rebel care cu siguranță transmite. Sunt căței care nu prea, dacă nu sunt dresați, nu prea se acceptă unul pe celălalt dacă sunt masculi. Se pot juca cu alți căței până la un punct, după care o să intre supremația, nevoia de supremație și se vor lua la bătaie. Ca idee, uitați-vă, 3 masculi destul de obedienți, mai mult decât controlabili. Spre exemplu, primul mascul are 2 ani de zile, ca idee, și dacă nu mă înșel și cel de-al doilea, cel de-al treilea este mai mic. Dar sunt câini care nu se bat, sunt câini care își ascultă stăpânul. Uitați, o execuție în mers la pas foarte corectă, pe care o găsești greu la alte rase. Deci, și husky, chiar dacă este un câine de atelaj, un câine de sport și așa mai departe, poți să faci cam orice cu acest câine. Asta vreau să zic, că este cunoscut pentru atelaj și practic există în această rasă ca un fel de, ca la lup, un fel de ierarhie care este cumva masculul alfa și mai departe, și cine stăpânește. Deci asta e deja excepțional, că putem să avem 3 masculi care se înțeleg. Cumva această rasă este foarte apropiată din punct de vedere genetic de partea sălbatică, să spun așa. Sunt câini care sunt de muncă acolo și trebuie să le dai ceva de făcut, pentru că dacă nu le dai să tragă sania, să aibă genul ăsta de job, există posibilitatea să pună probleme. Să pună probleme chiar de agresivitate. Eu am văzut asta la husky. Ai spune că orice câine poate să devină agresiv, foarte adevărat, dar
husky în mod special și alte câteva rase. O să-i poziționăm la o distanță egală încât să-i lăsăm în așteptare. Da? O să facem din nou o tură de mers la pas. Tot ce vă pot spune este că este un câine foarte iubitor, este un câine care e foarte atașat de stăpân și, ce să spun, nu prea pune probleme în mare. Acum revin de fiecare dată, dar mi se pare important cu aceeași întrebare. Ne mutăm acolo, ne mutăm acolo să putem să-i vedem. Da, așa, vedem că stă în așteptare. Deci sunt câini echilibrați până la urmă și câini care ne ajută să facem sport în general, sunt câini activi. Da, asta e ideea, că trebuie să ieșim cu ei, chiar dacă stăm la curte, pentru că asta zici de fiecare dată, chiar dacă avem o curte extrem de mare, nu e suficient dacă noi nu ne ocupăm de ei. Adică Evident, sunt câini hiperactivi care cumva, dacă sunt îngrădiți, vor încerca să evadeze, pentru că sunt câini de haită. Da? Și, practic, apartament sau nu? Indiferent. Aici avem și sunt ținuți și la curte, spre exemplu cel maron este ținut la curte și cel negru ținut la curte, celălalt în apartament, deci cumva se acomodează indiferent. Bineînțeles, va năpârli conform temperaturii pe care o are acasă, da? Și își va schimba cu jocul, însă iată, husky un câine foarte ok, foarte echilibrat, dar un câine care ține foarte mult la ierarhie. Atenție! Deci dacă nu-l dresăm, putem să avem probleme de comportament, de agresivitate, poate să fie un câine care să fugă, să-și dorească să se elibereze, pentru că este o rasă dificilă din punctul ăsta de vedere. Știu din experiența când aveam o curte mare, dar sapea câinele mele să avea această trăsătură de husky și când era deschis poarta... Deci lipsa de job, iată, lipsa de job. Câinii care sapă, care distrug curtea, apartamentul și așa mai departe, sunt câini care au nevoie să aibă activitate. Da. Și dacă putem să găsim una, și sunt atâtea pe care le putem face cu genul ăsta de rasă, dacă găsim una, orice problemă va fi rezolvată. O să pregătim și un filmuleț, pentru că acum vedem în platou și ne bucurăm de asta, dar o să vedem și în activitate reale, în condiții exterioare, cum se desfășura un antrenament cu un husky, pentru că chiar ai făcut asta în această săptămână și ne bucurăm de asta. O să vedem câțiva imagine, dar deja vedem că, da, sunt câini foarte frumoase. Uite, o întrebare, pentru că cel pe care am cunoscut, deci practic câinele pe care l-am avut avea o mamă husky, dar avea ochii vero, adică unul maro și unul albastru. Da, se spune că era ceacâr. Da, în general ar trebui să aibă albaștri. Ca idee. Dar tocmai pentru că era un metis, vedeți, poate să împrumute și de la mamă și de la tată și invers. Vedem aici imaginele de ce se întâmplă la antrenament în exterior. Deci poți să-l bagi la agility, este un câine care poate concura la agility, poți să concurezi cu el în BH, BH fiind treapta cea mai low, ca să spun așa, din înșiruirea de examene de lucru, adică pentru câinii de companie, da? Este un câine cu care poți face foarte multe, dar important este să le faci, pentru că, iată, poate să sară peste obstacole, poate să facă foarte multe. Deci să ne ocupăm de el. Deci dacă îl oferim activitate și iubire, va fi cel mai fericit cățel din lume. Asta este singurul secret. Evident, și să știți că, în general, cu copiii sunt foarte ok. Iubesc foarte mult copiii, mai ales copiilor de acasă. Singurul cusur pe care l-aș găsi rasei, repet, este că la un moment dat dorește supremația și se poate lua la bătaie cu un alt mascul. Și la nivelul nostru, ca stăpân, trebuie să stabilim și noi o ierarhie, pentru că un animal poate să crede el că este stăpânul nostru, cumva, că este mai sus în ierarhie și să ne ataca, să fie mai agresiv. Mai ales husky. De asta trebuie să aibă dresajul de disciplină făcut și cel mai important este să fie început la timp.
la timp pentru că, Deci foarte mic, adică de practic, da, 3 luni, 3 luni și jumătate, cel târziu ar trebui să înceapă educația. De socializare, de educație și mai departe. Dar mă bucur foarte mult că ați venit astăzi, pentru că este o rasă frumoasă și avem imagine excepționale în acest platou. Este chiar un moment deosebit. Știi deja ce ne pregătești pentru săptămâna viitoare? Știu și vreau să vă spun că săptămâna viitoare chiar o să fie o surpriză, pentru că suntem în zona asta de husky, de cățel din sălbăticie și așa mai departe. O să am o surpriză. Vedem, dar cu siguranță o să fie o surpriză și o plăcere să vorbesc despre asta. Atunci abia așteptăm să vedem acest moment. Vreau să vă mulțumesc și stăpân că ați venit la Matin 7, că ne-ați arătat că aveți câine foarte frumoase și bine educat. Dragi spectatori, vă propun să mergem mai departe în emisiunea noastră și vă reamintesc că puteți să mergeți pe pagina de YouTube Dresaj Ieftin, scrieți acolo, puteți să dați un subscribe și să vedeți toate informațiile despre tot ce se întâmplă pe partea de dresaj, dar mai mult în exterior. Și antrenamente noi, găsiți emisiuni. Vreau să spun că avem fani care mă întreabă fiecare săptămână aproape ce rasă o să prezentăm și bineînțeles că îi las să ne urmărească. Vreau să salut pe David Avram. Este unul dintre aceia care în fiecare zi mă întreabă ce rasă. Și tu păstrezi surpriza și asta este foarte bine, pentru că nu putem să dezvăluim absolut tot. Deci asta este foarte bine. Dragi spectatori, vă propun să mergem mai departe, o să urmărim acum rubrica adolescent și ne revedem peste câteva minute în platou. Rămâneți cu noi.